Nu știu cu intervenția a fost decisivă, dar vedem că după câteva luni de proteste, în sfârșit casa Verei Panagheu a fost conectată la energie electrică. Chiar dacă inițial gaz natural Fenosa, mafioții spuneau că e prea aproape casa de liniile de tensiune foarte înaltă. Ei bine, cum i-au conectat pe alții sau îi vor conecta, așa a fost posibilă și conectarea familiei Panagheu. 12 ani jumate au stat pe întuneric. Unde s-a mai văzut așa ceva? Acum probabil o să trebuia să începem o campanie nouă să le facă drum. Dacă primăria le-a dat loc de casă, o trebuie să se gândească și la comunicații. Nu doar loc de casă și ai rezolvat. Drumurile arată într-un hal fără de hal. Aici în genere zbălării și niște pietre au aruncat cineva. Numai să nu te înglozi chiar foarte tare după ploaie. Dar asta nu se poate numi drum. Asta e un fel de bătaie de joc. Nu știu cui e responsabilitatea aici. A orașului Turlești sau a orașului Chișinău, poate chiar în Ministerul Transporturilor și gospodăriei drumului. Dar oamenii ăștia au nevoie de cale de acces. Suntem în capitală europeană, nu-i așa? De aici se vede președinția, guvernul, toată capitala. Păi faceți fie civilizat, nu numai cu numele și cu vorba.